Bună ziua, oameni buni! Bine ați la un nou episod. Astăzi ne jucăm Minecraft. Să bă pula măta! Acum lăsăm glumele. Nu, îmi bag pula măta de nu. Ok, hai să jucăm Minecraft. Sugi pula. Ce dracu faci sonetele alea? În fine. Oare de ce ne jucăm Minecraft? Nu știu că așa am gândit eu din pula mea. Nu că pula mea ar gândi. Hai, pe frigă, dă-te jos. Apa, așa. Hai că așteptăm. Mă, ce frumos e. Și salutăm partea iadului. Încântat de cunoștință. Eu sunt Matei, iadul ești tu. Nu știu ce dracu aici. Mă știți. Ok. O să luăm o sabie. Și vrem să facem o aventură mică. Da, hai să facem o aventură. Nu o aventură. Să-mi bag pula măta. Și în tine. Da, în tine mă refer. Ce dacă am zis în tine, nu știu. Vrei să faci un portal? Nu vreau să fac un portal. Vreau să merg în ea. Este să merg. Ajung. Salut, partea lui. Ce dracu. Da, m-am așteptat să mă din prima. Da, frumos, magma cube. Frumos e să te omoare un cub, nu? Nu, să te trezești și tot dimineața și să te omoare un cub. Da, foarte frumos, futu-ți morții mătii. Și să găsesc skype-ul meu. Lasă-mă, uite! De ce? De ce am PPS-ul de căcatul ăsta de PPS? Mereu portal! Știam eu că să mor în iară. Ok. Aia să ghicesc că era partea lui satana. Ok, nu mai vreau niciodată să merg în iad, ok? Aia e doar partea lui satana. Ok, hai că noroc că am itemele astea. Și nu mai am nimic în viața mea de făcut. Și vreau să mă sinucid, am înțeles. Ok, hai să tăiem copacii. Mamă, ce frumos era în iad. Am o mică dedicare care o să fie de-a lungul anilor și să țină minte acest căcat. Futu-ți morții mătii, băga mi-aș pula măta, nu știu când să mai țin asta, dar eu țin futu-ți morții mătii, băga mi-aș pula măta, futu-ți morții mătii, băga mi-aș pula măta. Am gătat cu dedicație, acum să tăiem copacul și să ne băgăm pula în viața mea. De ce nu? Bine că nu mi-am dus cu inventoriu, vă imaginați dacă aveam metalul, ce pula mea aș fi făcut. Ar fi rosită metalul pe care l-aș fi cules cu mult drag. Ok, am cules din astea de lemn. Acum hai să merem să facem mai multe lemn. Ce dracu cu logica asta. Deci că ar fi un fatal. Ok. Ok, hai să căutăm ceva. Ce-i pula mea să căutăm? A, da, sabie. Sabie. A, da. Ne trebuie bețe. Să le băgăm în cur? Nu? Ok. Unde pula mea e sabia? Așa.
și ne ducem să omorâm acel cub de pulă. De ce dracu s-a inventat un pulă? Nu putea să fie mai simplu fără să moară. Același iad ca în fiecare zi. Am uitat să-mi iau pixel. Să bag pula măsa. Am învățat că nu trebuie să atac pigmenii pentru că pigmenii sunt utili și nu treneau. Și trebuie să mă teleportez că n-am pixel. Inteligența mea. Ce nu? Ce vreau să fac? Ok. Bă, da. Ok, eu n-am chef să sparg ăla, eu îmi bag pula măsa. Să nu dă pun ăla cu mă sparge în căcatul ăla. Ce dracu cu dificultățile mele tehnice, ce dracu la articole, dificultăți tehnice. O să crăpăm astea, că poate o să avem nevoie. Mamă, ce frumos este ăsta, iniadul ăsta, e frumos, frate. E frumos. Așa am văzut și data trecută când am murit și am fost aruncat de nu știu ce dracu cub din aia. De ce dracu cuburile s-au ajuns în iad? De fapt, de ce nu au ajuns în iad cuburile? De cum ardem toți în iadul ăsta frumos. De ce dracu, mă? Nu, de ce nu există raiul? Au fost prea sataniști noci ca să facă și dracu raiul. Salut, prietenii mei, eu n-am treabă cu voi, am venit aici pentru... Ce plan mea să aud? Deci dacă e cubul ăla, eu mor aici. De frică. Nu-mi place cubul. Nu-mi place cubul ăla. Băgăm eu școala ăsta. Căptat de cunoștință, omule. Ce dracu fac cu nether quartz-ul? Nu știu, dar poate e folosit. Ok. Nu mi se pare nimic sigur aici. Ceea ce cred că toată lumea, nu cred că i s-ar părea sigur dacă ar vedea asta. Nu vreau să atac pe nimeni de aici. Eu sunt prietenos, cât timp nu mă atacă nimeni. Am probleme numai cu cubul ăla și cu guest. Cubul, de ce cubul? De cubul e departe, am să caut. Nu-i pe pula lui, el așa, el e așa, să fută curcă toată lumea. Quarțul ăsta nu știu la ce folosea, dar poate folosește la ceva, cine știe moratul că avem nevoie de quarț. Toate obiectele din Minecraft sunt folositoare. Vorbesc despre Minecraft, am ajuns prea departe. Dar și ăștia au făcut o caracteristică destul de înfricoșătoare în Nether-ul, parcă e o lume așa mai care să te înfricoșeze. E genul ăla de lume ca End, mai mic, mai pula măsă. Știu că nu sunt pacifist, dar îmi place pace. Știu că nu sunt așa de pace și liniște. Ceea ce nu s-o țin.
Nu mai explorăm, vezi? Hai să mai explorăm. Hai de pula mea. Ia repede asta. Aud gestul. Deci. Bă, ce... Bă, lumea reală în Nether timpul trece ca dracu de repede. Bă, dracu. NFS-ul cel mai ocupat. Am făcut rest de 61 de ore, acum trebuie să facem rost de ăla, dar nu știu unde e. Ce dracu. Bă. Asta nu prea-mi place ce aud. Guest. Nu știu unde stau de guest. Tor. Am pula mea. Mă sperie asta. E un coșmar. Da. Să-mi bag pula mea. Ok. Ok. Abia aștept. Ok. Îmi place senzația asta. Ce dracu e deasupra? Nu știu ce dracu aici. Stau aici. Pentru siguranța și viața. Iescule! Nu, te rog să nu mă vezi. Nu sunt aici, ok? E un guest. Era un monstru care zboară la pe pelești. Ăștia... Să nu te vezi, am văzut videouri Minecraft cu animale și oameni. Era un om care avea grijă de... Era director niște curși. Îi punea să fie tatăl. Știu. M-am uitat, dar mi-a risipit toată viața și e cancer. Știu. E cancer. E cam ciudat. Îs cancer, nu ciudate. Îs cancer, pula mea. Corpul ăsta o să-mi încep limitele. O să mâncă. Știi de ce n-au făcut partea a raiului? De ce? Că dacă era... Că în rai nu te atacă nimic.
Ce s-a făcut așa? M-am enervat. Am ucis un ghes. Mă simt oribil. Ok. După ce am ucis un ghes, mă simt oribil. Oh, frate, bine. Te simt oribil. Ai, de pula mea. Nimic nu-i sigur aici. Ăla era cu ăla uriaș. Nu cap pe mine, frate. Și când mă enervez, mai și dau quit din joc și în jur. Și mai dau și technical difficulty. Salut! Vreți pulă? Bă, ăștia-s destul de amabili. Salut, prieteni! Bine, nu știu, ești neam și mănânc o cafea. Ok. Să beau cafea. Hai să plecăm de aici. Ce să mă în continuare? Oare cât o mai crescut ferma noastră? Ok. Probabil următorul episod va fi cum eu încerc să-l invoc pe Wither. E așa câte? Că uite, ia futu-ți morții mătii, mâncare, futu-ți morții mătii! De ce nu vrea să ia mâncarea? O să zic un scurtmetraj, să-mi bag pula în măsa.